Bunicii noștri au trăit în tăcere nedreptățile pornite cu 50 de ani în urmă de prigoana colectivizării. Într-o bună zi au bătut cei cu înscrierile la colectiv și la poarta bunicului meu. Tătuca a pornit gârbovit spre locul unde se făceau înscrierile, la gândul că semnătura din ziua aceea însemna pierderea agoniselii făcute cu sudoare. Mai presus de toate, însemna despărțirea de o parte din sufletul lui, iapa din grajd, de care îl legau atâtea și atâtea. Stând acolo la masă, îl străfulgeră un gând, să fugă. Lăsă pălăria chezășie pe masă și se ascunse în podul unei case. Se întoarse după o săptămână, dar acasă grajdul era gol. Măcar că nu îmi vor lua via. Via asta a reprezentat mica lui Victorie. În amintirea iepei lui Tătuca, tata cumpără în 90 un biect cal costeliv de la fostul CAP, atât de nehrănit că doar o mică povară de fetiță a putut duce în spinare, câteva clipe doar, preț de o fotografie. Noi, nepoții, în frăgezimea copilăriei, ne miram când vorbea despre pământ. La ce i-o trebui? Că uite cât pământ e împrejur. Pe vremea aceea, când nu era voie să sacrifici animale, riscând să plătești cu închisoarea, fratele meu, Marian, l-a salvat pe tata într-o zi, când iarăși la poartă băteau milițienii satului, mirosindu-le a vițel tăiat. Și așa era. Carnea se afla într-o verandă rece a casei, dincolo de poartă slugarnicii, iar în curte părinții mei, cărora spaima le oprea respirația. Și iată în curte pe milițienii cu piepturile umflate de triumful ce se ițea. Ei, uite că ți-a venit rândul, că și tu și tată tu mult mândri și îndărătnici ați mai fost împotriva gospodăriei satului. Și-or fi zis ei în gând. Pășiră hotărât în casă, cotrobăind ungher cu ungher. Doar veranda rece mai rămăsese de cercetat, dar veranda era goală. Mama și tata se privesc pe furiș, cu ochii mari de uimire și respiră ușurați, tot pe furiș. Marian avea vreo 10 ani pe atunci, dar suficientă istețime încât să intuiască pericolul. Între timp, pâș, tupilat în veranda rece, cără ligheanul cu carne în curtea de alături la nimeni altul decât Tătuca. Dar slugarnicii pornesc înverșunați spre curtea bătrânului. Marian se încăpățânează să-l salveze pe tata și cară înapoi, ca un înger salvator, ligheanul buclucaș. De unde atâta pricepere la un băiețel de 10 ani? Poate din adâncurile puterii dată de credința în Dumnezeu și din curajul pe care îl primește tainic sufletul curat la ceas de necaz. Tătuca era cel care mijlocea duios dialogul dintre cer și pământ, el care, neștiind să citească, cunoștea slovă cu slovă sfintele învățături ale unei cărticele de rugăciuni. Cărticica e la mine acum. Am găsit-o pe o bancă de pe prispa casei în ziua în care el pleca de pe pământ.